morning, bonjour. Bună dimineața. Salut. Très bien, je vous remercie d'être ici aujourd'hui. Je suis en compagnie de Christos Giakomopoulos, directeur général des droits de l'homme et de l'état de droit au Conseil de l'Europe, et représentant du groupe, High Level Group, pour la coopération entre le Conseil de l'Europe et la Moldova. Bună ziua, eu vă mulțumesc pentru faptul că ne aflăm astăzi aici. Eu sunt în compania domnului Giakomopoulos, care este directorul general pentru probleme de drepturile omului și stat de drept din partea Consiliului Europei și de asemenea reprezentăm grupul de lucru la nivel înalt din partea Consiliului Europei pentru Moldova. Comme vous le savez, la Commission de Venise et le Conseil de l'Europe travaillent, coopèrent avec la Moldova depuis plusieurs décennies. După cum cunoașteți, Comisia de la Veneția și Consiliul Europei cooperează cu Republica Moldova de mai mulți decenii deja. Nous avons fait du bon travail avec les différents présidents, Parlement, jusqu'à maintenant. Și până acum am lucrat destul de bine cu diferiți președinți, cu parlamente diferite. Un très bon succès que nous avons eu récemment a été l'adoption par la majorité et avec le support de l'opposition des amendements constitutionnels dans le domaine judiciaire. Și un succes de care am avut parte, care a fost votat de majoritate cu sprijinul opoziției, vorbesc despre amendamentele la legislație cu privire la reforma judiciară. Dans le même temps, comme vous le savez, il y a des problèmes en Moldova. Il y a eu la question de la loi sur le bureau du procureur. Și acum, după cum cunoașteți, există și probleme. În Republica Moldova au fost întrebări cu referire la legea cu privire la procuratură. Il y a l'élection de certains membres laïcs du Conseil supérieur de la magistrature. Au fost întrebări cu referire la alegerea unor membri ai CSM-ului. Il y a aussi celle concernant la composition de la Commission électorale centrale. Au fost și întrebări cu referire la compoziția Comisiei Electorale Centrale. Et en ce qui concerne le bureau du procureur, la Commission de Venise, lors de sa session de la semaine passée, m'a donné mandat de venir en Moldova pour avoir des échanges de vues et pour annoncer que la Commission va donner un avis sur la loi concernant le bureau du procureur. Și cât privește procuratura, Comisia de la Veneția, la sesiunea sa din săptămâna precedentă, mi-a dat mandatul să vin în Republica Moldova și să spun că Comisia de la Veneția va veni cu o opinie cu referire la legea cu privire la procuratură. Donc, ici, en Moldova, il y a beaucoup de réformes qui sont lancées, il y a beaucoup d'événements nouveaux, beaucoup de changements. În Republica Moldova acum s-au lansat mai multe reforme, sunt mai multe mișcări noi, sunt schimbări. Dans mes discussions avec la majorité actuelle, j'ai souligné l'importance de ne pas confondre urgence avec précipitation. Și în discuțiile cu majoritatea actuală am accentuat importanța faptului să nu se confunde urgența cu graba. Cette nouvelle majorité a été élue par les Moldaves pour remplir certains objectifs. Noua majoritate a fost aleasă de moldoveni pentru a realiza anumite obiective. Donc ils doivent donner satisfaction à l'électorat. Respectiv, trebuie să dea o satisfacție. Qu'est-ce qu'il demande l'électorat? Il demande d'être plus ferme ou absolument ferme contre la corruption.
Și ce le cere electoratul? Să fie mai ferm sau chiar absolut ferm în lupta contra corupției. Il demande une justice efficace Ei cer o justiție eficace et il demande une vie meilleure dans ce pays. și cer o viață mai bună în această țară. Donc, la majorité, le Parlement, doit tenir compte de ces expectatives du peuple. Și respectiv majoritatea parlamentară trebuie să țină cont de așteptările oamenilor. Mais pour réaliser ça, il faut le faire sans précipitation, comme j'ai dit, Dar pentru a realiza toate aceste lucruri, Mais cum am spus, avec- nu trebuie să se grăbească, dialogue pour atteindre des solutions qui soient aussi consensuelles possible. și să ajungă la niște soluții care să fie bazate pe un consens cât se poate de larg. Quand je dis dialogue avec l'opposition, Și atunci când vorbesc despre faptul că trebuie să existe dialog, eu vorbesc despre dialog cu opoziție. qui doit être constructive, Trebuie să fie constructiv. comme elle l'a prouvé concernant l'adoption de la réforme constitutionnelle. De exemplu, deci ei au dat dovadă de constructivism atunci când era vorba de reformarea Constituției. Et dialogue aussi avec la société civile, Și trebuie să existe și dialog cu societatea civilă, qui exprime le vœu, les attentes de la société moldave. ei exprimă punctul de vedere și așteptările societății din Republica Moldova. Donc, pas de précipitation, davantage de dialogue et efficacité des réformes. Deci, să nu ne grăbim, să ne folosim de avantajele dialogului și să fie eficace reformele. Monsieur Giacomopoulos Domnule would like to add something. Domnul Giacomopoulos ar trebui să adauge ceva. Ou anglais, comme tu En préfères. français, je continue en français. En français. Donc, le Conseil de l'Europe a créé un groupe de travail pour assister, épauler, si vous voulez, les réformes en République de Moldova depuis 2019. Et nous avons travaillé avec le gouvernement et le Parlement précédent, comme nous continuons à travailler avec le gouvernement et le Parlement actuel. Nous percevons cette action et cette réforme du système judiciaire en Moldova comme étant un processus sans interruption. Et l'adoption de la Constitution par le soutien des deux, de la majorité et de l'opposition montre bien que nous sommes sur cette voie. Et nous espérons que cette voie va continuer à l'avenir. La réforme judiciaire, qui est l'objectif de notre groupe de travail et qui a comme ambition de rassembler dans son processus non seulement le ministre de la Justice et ses conseillers, mais aussi le Parlement, aussi les représentants du pouvoir judiciaire, les représentants de la société civile, pour qu'on puisse travailler ensemble pour avoir la direction que je viens de dire, d'un dialogue. Pardon, j'ai été pris par mon élan et je ne peux pas. Pardon. Sorry. Deci, Consiliul Europei, după cum s-a spus, a creat un grup de lucru pentru a acorda asistența Republicii Moldova în procesul de reformă în sectorul justiției, în special în anul 2019. Am lucrat cu Guvernul și Parlamentul Republicii Moldova precedent, continuăm această activitate și cu Guvernul și Parlamentul actual și noi percepem reforma judiciară drept un proces. Am văzut că este posibil să fie perceput astfel, am văzut că majoritatea poate să colaboreze și cu opoziția, după cum s-a întâmplat cu referire la schimbările în Constituție și sperăm că va continua în același fel. Grupul de lucru a fost creat cu scopul anume de a lucra pe reforma judiciară și a fost creat pentru a întâlni nu doar Ministrul Justiției și consilierii săi, ci și reprezentanții Parlamentului, puterii judiciare, a societății civile, astfel încât să existe un dialog în acest sens. L'objectif d'une réforme du système judiciaire n'est pas de changer quelque chose pour quelques mois ou quelques années. C'est d'établir un système judiciaire qui a une longue perspective
d'efficacité, d'indépendance et de service pour les justiciables et les citoyens. Obiectivul reformei judiciare nu este să schimbăm situația pentru câteva luni sau câțiva ani. Ideea este că avem un scop pe termen lung, să asigurăm eficiența, independența justiției și serviciile pentru justițiabili pentru ceva timp îndelungat. Pour que cela soit possible, pour assurer la durabilité de la réforme, il faut que cette réforme soit inclusive, qu'elle soit transparente, qu'elle soit compatible avec la Constitution de la République et qu'elle soit compatible aussi avec les standards européens. Astfel încât reforma respectivă să aibă durabilitate, ea trebuie să fie inclusivă, trebuie să fie transparentă și trebuie să fie compatibilă cu Constituția Republicii Moldova și cu standardele europene. Comme a dit le président de la Commission de Venise, il faut s'assurer que toutes les garanties de l'indépendance de la justice, de la séparation des pouvoirs, du respect du principe de l'indépendance de la justice soient respectées dans le cadre de cette réforme. Și după cum a spus și domnul președintele Comisiei de la Veneție, trebuie să ne asigurăm că toate garanțiile sunt asigurate, că va fi asigurată independența justiției, că va fi asigurată separația puterilor. Et le Conseil de l'Europe, avec la Commission de Venise, sont là pour aider à ce que ça soit possible. Și Consiliul Europei, împreună cu Comisia de la Veneția, vă sunt alături și sunt gata să acorde ajutor unde este posibil. I've been informed that we have to go because we have another commitment now, but we have 1 minute if anybody would like to raise a question. Pe mine m-am informat acum că trebuie să plecăm pentru că mai avem și alte angajamente, dar avem 1 minut dacă cineva dorește să adreseze o întrebare. Please. Daniela Andrei, Procuror TV. Cum ați văzut dumneavoastră schimbările la legea procuraturii și ulterior acea reținere a procurorului general care a stârnit mai multe critici în societatea civilă, inclusiv reprezentanții societății civile s-au arătat cumva îngrijorați de rapiditatea cu care s-a acționat și unii au spus chiar și despre niște încălcări de proceduri. Cum a fost văzut acest lucru la nivel european? The question is, how did you see the changes that were made to the law and prosecution and the arrest of the Prosecutor General that followed? Because there was quite a bit of criticism in this sense, also on behalf of the civil society, and there was concern expressed with regard to the speed of the process. Some even spoke about the procedural breaches that have been committed. How was this all seen at European level? Listen, indeed, there was a great speed in this procedure. I can't give you a reply now, answer now, because rightly we have to study this law, and this will be done in the next weeks, and you will receive, not you, but the authorities will receive an opinion of the Venice Commission on the law itself. Concerning the procedure, this is in the hands of the justice system, and of course we cannot intervene in this field. But we will examine carefully the new law concerning the prosecutor's office. Deci, într-adevăr, viteza cu care s-a acționat a fost mare, dar nu vă pot da un răspuns acum la întrebarea noastră, pentru că trebuie să studiem ceea ce s-a făcut cu legea, ceea ce se va face în următoarele câteva săptămâni. Autoritățile vor primi o opinie cu referire la lege. Cu referire la procedură, aceasta este în mâna sistemului de justiție și noi nu putem interveni în acest sens. Da, Thank you. Sorry. Sorry. Merci beaucoup. Sorry, I'm always running. Eu ieșim, Jacqueline.